Revoluție, Eugen Mariș a moștenit o avere considerabilă. De la cele câteva case a dezvoltat un adevărat imperiu imobiliar pentru el și pentru moștenitorii lui. Vila somptuoasă de pe malul lacului Znagov, ambarcațiunea de agrement, restaurantul elegant și outletul, mașinile alături de noi, pentru o poveste cum n-a mai fost. În urmă cu 2 săptămâni, Eugen Mariș a suferit un preinfarct și astăzi s-a întors acasă după o lungă și, evident, neplăcută internare. De acum încolo o să ai un program strict. Clar, mie mi-a spus doctorul ce trebuie să fac cu dumneata, ce program ai, da? Medicamentele, ore, tot, program. Știi ce înseamnă? Ca cu acel copilaș mic. Faptul că am fost la spital îți permite ție să comanzi, să schimbi toate regulile casei? Da, tot timpul în casa asta am avut reguli, da? Și tot timpul eu în casa asta cred că mi-am impus punctul de vedere, tata. De acord, dar da? au o limită toate. Nu te supăra. De acum încolo nu, mai mult. Valeria, te rog. Te rog, lasă. Eu înțeleg, e speriată, de acord. Dar astea vor trece, au trecut deja. Încet, nu-ți face griji. Tu chiar ai impresia că eu acum o să mă lătui cu o armată de femei? Sau ce o să fac în casa asta? Da, cu niciuna. Deci te rog frumos, nu, de azi înainte eu îți fac ție un program, tata. Și tu, Mircea, te rog frumos, nu-i mai lua apărarea, da? Este tatăl meu. Dar ce vrei să-i faci? Deci te pui la mintea lui, care mai are de trăit 10 ani, 15 ani, depinde cât îi dă Dumnezeu de trăit. Și atunci, uite, eu îți promit că trăiesc 90 de ani. De ce să nu aibă grijă de viața lui? Iar începem, o luăm de la capăt, deci chiar nu mă înțeleg cu tine. Toate acțiunile mele le raportezi numai la fițe, la pițipoancele care m-ar vizita? Păi ai o vârstă, tata. Deci hai să lăsăm pițipoancele. Nu te supăra. Bine, tata, ok, sunt de acord cu tine. Tu vei avea control asupra mea, scuză-mă, iar eu voi încerca să-mi duc viața așa cum se cuvine, să nu piardă nimeni. Toată lumea să câștige. Mă bucur că ați ajuns la un consens. Din păcate, îmi pare rău, eu mă grăbesc, trebuie să ajung la birou. Ei, așa repede? Da, nu am ce să fac. Mă bucur că ai venit acasă și o să fie bine. Doamne, dragă, ne vedem. Bine, hai. Mă aștepți acolo că vin și eu, da? Te rog. Este ok, da. Hai, te pup. Te pup, o zi bună, dar stai și mă aștepți, da? Te rog frumos. Ce aveai tu cu el? Tata, sunt niște discuții mai vechi, n-aș vrea totul să intrăm acum. Bine. Vreau să te... Nu e nici momentul. Familia e bucuroasă de întoarcerea lui Eugen și în același timp îngrijorată pentru starea sănătății sale. N-am făcut atâtea griji, n-am speriat, să știți. Nu trebuie să te sperii. Am trecut pentru o chestie, am trecut peste ea cu ajutorul vostru, cu ajutorul medicilor, totul este bine. Acum sunt în regulă. Dar trebuie să faceți tot posibilul să nu mai ajungeți în spital. Oh, dar tu crezi că eu doresc? Pentru mine a fost groaznic. Nu e bine. Tot acasă este cel mai bine lângă voi, însă apropo de voi, ce avem de gând? Ce faceți? Noi suntem bine. Da, suntem bine. Coincidența face că tocmai astăzi sărbătorim 3 ani de relație. Bravo! Da, bravo, și mă bucur. suntem foarte fericiți din motivul ăsta. Iubirea voastră se vede, da? Dar ea va trebui să dea un rod. Și primul rod al iubirii voastre va trebui să fie o nuntă, unde bunicul vostru să joace, domnule. Poftim. Care nuntă? Jucăm amândoi, Valeria, nu e o problemă. Vei fi invitată și tu, evident. Tata, de-abia ne-am împăcat. Vrei să ne certăm din nou? Andrei, vorbește mama. Dar ne-a întrebat pe noi, da? Nu, te rog frumos. Nu sunt de acord cu nunta. Ne-a întrebat pe noi. Stai puțin, te rog frumos. Mama ne-a întrebat pe noi. Bine, hai să văd ce ai de gând să spui și spune-mi ce vreau eu. Maria, îi dăm un răspuns bunicului, ce facem? Cum ai nu dăm un răspuns. Devreme, nu dăm încă un vrem răspuns. să ne grăbim. Bine, nu-mi dați un răspuns. Eu, ca un om de vârsta mea, aștept fapte. Deci hai să lămurim lucrurile, da? Clar, eu nu să fiu de acord cu așa ceva. Copiii sunt tineri, tata. Tata nu le mai băga prostii în cap. Concluzia este că trebuie să vă iubiți. Tata, vorbești prostia acum ce? Valeria, eu nu vorbesc prostii. Ăsta este sensul vieții, dragă. Tata, copiii ăștia au un viitor înainte, tata. Copiii deci ăștia nu se iubesc, Valeria. invezi numai la prostii. Pe cuvântul meu, tata, cu vârsta
nu știu ce se întâmplă cu tine. Valeria, iubirea nu este o prostie. Maria, deci te rog eu frumos, tu să nu te iei după bunicul. Știu că ții la bunicul, știu că îl iubești, îți este foarte drag, dar nu te lua după ce spune el, da? Măcar tu fii mai cereblală, te rog frumos, da? Da, înțeles. Măi, asta este casa mea? Da. Da, este. O cafea, ceva, nu m-ați tratat da. cu nimic. Sunt venit de 1.000.000 de ani aici. Bine, hai că mă duc și o chem pe Geta și o trimit cu cafelele, De acord, așteptăm. Încet, încet, Eugen își reia rolul de cap al familiei și de stăpân al casei, bucurându-se de toată atenția celor din jur. Ce bine Nu că se ați poate. venit. Uite-o pe Geta, domnule. Cine spune? faceți? Cum vă ce simțiți? faci, dragă? Sper că nu ne mai faceți glume din acestea, vă rog. Casa fără dumneavoastră este pustie. Trebuie să recunoști Vă că a fost o rog. glumă reușită. Da, este foarte adevărat, dar Ești să nu mai sinistru. glumim cu lucrurile acestea, vă rog din Nu suflet. te mai emoționa. Nu mă Trece, emoționez, trece. știți că țin foarte mult la dumneavoastră, vă respect. Toată familia o respect. Fără Țin dumneavoastră... într-adevăr la mine? Geta? Da, foarte Bine. mult Ia țin. să te verific eu acum, să văd eu ce cafeluță mi-ai făcut. Vă rog. Ah, ce cafeluță, Vă rog. păi. Ai și uitat cafeaua? Cum e? Vreau să o zic Andrei, înapoi. tu vrei o La spital cafeluță? nu mi-au dat, dragule, nici măcar Nu, să Maria? mă, iubito, vrei? Nu, acum. Sunteți singurul. V-am făcut-o exact cum vă place Ai dumneavoastră. mare dreptate, sunt unic. Măcar pentru o zi, Valeria își dorește să-i aibă pe toți acasă, dar afacerile lui Mircea nu suferă amânare. Unde vrei să pleci acum? Trebuie să mă duc la birou, Hai, te rog eu frumos, stai și tu astăzi acasă, cum a venit și tata acum din spital, ai văzut că se bucură, da? De ce nu vrei? Sunt copiii acasă, hai, te rog eu frumos, astăzi măcar. Tu știi foarte bine Te că rog, dacă... Tu știi că Mircea. dacă nu mă duc la birou, nu avem ce să facem. Hai, te rog, hai, numai astăzi, te rog. Dar te rog, lasă-mă, am treabă. De ce te Am niște comporți așa întâlniri. cu mine? Da, de ce te comporți așa Dar cu cum mine? m-am comportat? Da, o zi, tu nu poți să stai o singură zi. Te rog frumos. Unde când știi tu că business-ul te poate aștepta o zi? Bun, de ce te schimbi atunci? Spune și mie că erai îmbrăcat ok de dimineață, da? Când ne-am spălat. Eram într-o costumație elegantă, dar de oraș, dragă. Acum eu trebuie să mă duc la servici. Tu știi foarte bine că mă duc la servici în Mircea, cravată mie nu și miroase costum. bine schimbările tale. Tot Dragă, timpul, ți se tot pare, timpul te când rog pleci la frumos. firmă, Ți se pare, te schimbi, da? Crede-mă, da, ți se pare, crede-mă. Deci, Mircea, nu mă face a dracului, că o să te urmăresc, da? Deci dacă nu o să vin eu la birou, că tot îmi reproșești și tu și tata, că stau acasă foarte mult, că îmi pierd timpul acasă, da? Deci o să vin după tine la birou. Eu te aștept, nu e niciun fel de problemă, dar nu te supăra, am treabă. Asta nu înseamnă că nu vreau să stau cu tine, cu copiii și cu... Da, mie așa mi se pare, că nu vrei să stai cu mine, cu copiii, cu tata, că nu-ți face plăcere. Ți se pare? Nu. Cred că îți face plăcere să fii în alt loc. Iar fabulez, iar fabulez. Tot timpul asta spui și tu și tata, că eu fabulez, mereu fabulez. De ce? Păi, tocmai asta, dacă mai multe persoane spun acest lucru, poate că este adevărat. Mircea, tu știi că ai niște antecedente din urmă, da? Hai să fim serioși. Tu știi foarte bine cât a fost Eugen în spital, că eu a trebuit să mă ocup cu Andrei și de celălalt business. Știi foarte Te bine rog că foarte avem mult. bani, da? Deci nu cred că o zi... De acolo de unde iei și într-o nu zi o pui. să sărăcim. Nu cred, da? Clar nu cred că o să sărăcim. Nu se știe. Ei, Te rog nu se foarte știe. mult, te rog Tot foarte timpul mult. face așa, tot timpul face așa. Deși în perioada de recuperare, Eugen e nevoit să se confrunte cu schimbările petrecute în lipsa lui. Nimic nu mai este în casă ce a fost când erați dumneavoastră aici. De exemplu, domnul Mircea cu doamna Valeria. Domnul Mircea vine târziu acasă, doamna Valeria umblă, trântește, bufnește, e mereu nervoasă, nu știe ce se întâmplă, vin, se ceartă. Îmi pare rău că vă spun lucrurile acestea, nu vreau să vă întristez. Nu mă înțelegeți greșit, vă rog, nu vreau să vă întristez, dar știți că am un mare respect față de dumneavoastră. Știu asta și am mare Știți încredere lucrul față de tine, ăsta. sigur că da. M-ați ajutat foarte mult în viață. Lucrez la dumneavoastră de ani buni. Niciodată nu aș putea să vă fac un rău sau să vă mint. Dar chiar nu pot să mai ascund ce se întâmplă Este în bine ce casă. faci, este bine ce faci și bine că îmi spui. Trebuie să elucidate problemele astea. Și problema în sine, discuțiile astea violente între ea și Mircea, de ce sunt provocate de fapt? Domnul Mircea vine foarte târziu acasă. Sinceră, părerea mea sinceră și umilă este că dânsul, nu știu, cred că mai are și alte preocupări. Cred că doamna Valeria a simțit ceva. Și, Am impresia că trebuie să-i dăm o preocupare fetei mele. și eu v-aș sugera lucrul ăsta, dar eu nu pot să... Cu nepoții ăștia, despre ce e vorba mea? Problema este Radu. Ce am? Vine noaptea târziu acasă, nu mai se duce la facultate, umblă prin cluburi și cu fetița aceea, că nici nu vreau să-i pronunț numele, foarte mult. L-a tras în jos mult pe Radu. Și vă mai spun ceva,
Dar îmi promiteți că nu vă supărați. Te rog. Merge acum și la curse de mașini. Radu? Da. Nemulțumirile Valeriei nu se reduc doar la soțul ei. Se pare că și de la Radu, fiul cel mic, are multe neplăceri. Ești cu mândra? Da, normal. De asta ai dormit până la ora asta. Nu, aici erai, mamă. Dar la ușă nu știi să stai? Poftim? Păi dacă cu fata în pace, vrei să vezi ce fac? Păi ce, în casa mea cumva vrei să ba la ușă să te și rog să intru în camera băiatului Dar meu? dacă eram eu dezbrăcat, ce făceai? Mă dădeai afară și pe Nu mine? erai dezbrăcat. De unde știi tu? Că știu eu. Vrei să vezi? Nu. Păi și atunci? Zi-mă, nu trebuia să fii la facultate? Ba da, Și? mă duc. Când? Mai târziu, ce vrei să fac acum? Mâine? Mai târziu am zis. Mai târziu când? Mai târziu. E prânzul. Când? S-a făcut prânzul? O să Nu. mă duc mai târziu. Știi cine a venit astăzi? Poșta. Nu, bunicul. Da. Bunicul? Da. Când? Mai devreme puțin. A ajuns? Da? Bravo, cum e? Foarte bine. Bravo. Dar e foarte supărat. Pentru că l-a întâmpinat doar un singur nepot. Fii tu? Fii Vezi că știi? E băiat bun. Și cu Maria. E de-al tău. Da. Păi e normal că eu sunt băiatul la rău, că nu... Tu ești aia neagra familiei. Păi e normal că trebuie Din să mă cauza controlezi ei. tu pe mine. Doamna, nu... Deci ce aveți, doamnă, cu mine? Dar v-am făcut ceva? De ce tot spuneți lucrurile astea despre mine? Vă rog frumos. Am absolut nimic cu tine. Nu te plac, atâta tot. Mamă. Crezi că nu știu cine ești? Cine sunt? Știi tu mai bine, da? Iubita mea. Ești așa. Iubita mea. Un Iubita pui lui de Radu. lele, un Da. pui de lele, da? Lăsați-mă, Care nu-ți plac doamnă, decât mamă, discotecile, nu-ți plac decât cluburile. Ești o fată de-asta care vrei numai fițe și figuri în cap. Mamă, Fată, gata. banii nu se fac ușor. De ce ai Doamna, nu venit? este adevărat. Vă Da? rog frumos să ne lăsați 5 minute și coborâm. Nu V-am te spus de las la bun deloc și început. taci din gură. Tot numai mic, da? Sunt în casa mea. Gata. Tu, hai, Eu ce? trezirea și jos să-l Eu vezi mă pe duc că bunicul eu să am vorbești cu treaba, el. nu pot să stau acasă, sunt ocupat toată ziua, nu vezi, n-am timp. Ești chiar nesimțit, pe Nu, bune. că nu mai am 12 ani să mă controlezi tu, gata, lasă-mă în pace, Păi vrei tu să mă înțelegi, poți controlezi? să ai Ce 50 vrei de să ani, fac? ești copilul meu, da? Așa, Și te controlez până când și vreau vrei eu. și vrei să mă ajuți în tot ceea ce fac eu, Corect, nu? da. Eu am avut treabă seara. Lăsați-ne puțin, vă rugăm frumos. 5 minute și atât. 5 minute, 5 Da? minute. Bine. Ok. Afacerile lui Mircea necesită într-adevăr atenție, dar nu sunt nici pe departe atât de solicitante precum e secretara lui. Ce ai făcut în weekendul ăsta? Că nu prea era semne. Adică pe mine chiar pot să nu mai uitat de tot. Nu te-am uitat, nu. Înțelegi uitat, greșit. Nu te-am uitat, dar am avut foarte multe probleme. Tu știi foarte bine că l-am avut și pe Eugen în spital. Bă, sincer, chiar nu mă interesează aspectul ăsta. Da, dar m-ai Chiar nu întrebat, mă interesează. Tu îmi pui o întrebare și nu mă lasă să-ți răspund. De ce îmi pui întrebare? Pentru că îmi răspuns cu ce nu-mi convine, înțelegi? De ce vrei să devii imposibilă? Explică-mi. Nu, vreau să devin și eu posibilă, eventual, în viața ta, că se pare că mă cam neglijezi. Și mie nu place chestia asta. Eu am plecat acum de acasă cu scandal, da? Așa. Vin la birou unde am treabă, da? Vin la birou și pentru business-ul care este aici și vin și pentru tine. Dar vin și o dau într-un alt scandal. Nu se poate, te rog. Tu chiar crezi că eu ți înghit chestia asta? Tu chiar crezi că eu cred că tu vii la birou pentru mine? Îmi vinzi așa niște chestii uneori de... Crezi că scăți tot pe lună? Poți să spui așa ceva? Cum poți să spui așa ceva? Pot să spun, pentru că știu ce vorbesc și știu cum mă simt eu. Nu mă interesează cum te simți tu, pentru că, sincer, chiar nu mai îmi pasă. Eu vreau decât să fim noi împreună, să te decizi odată ce faci cu mine. Mă iei sau nu mă iei de soție? O lași pe aia sau nu o lași? Pentru că eu, sincer, m-am săturat de ea. Te simți bine în casa ta? Unde stai în momentul Dar de față? poate nu e suficient. Nu te-ai gândit la asta? Nu cred. A, nu? Dar eu te-am întrebat un lucru. Nu-mi răspunde cu o întrebare. Te simți bine în casa ta? Da, mă simt foarte bine în casa mea. Te simți bine în mașina ta? Da, ok, nu vreau să deschid subiectul ăsta. Vreau să Ba vorbim da, despre trebuie să-l deschizi. Pentru că banii ăia vin din partea lui Eugen. Vrei să renunți la Eugen? Perfect! Și ce facem? Măcar am o familie atunci, înțelegi? Ai o familie. Și ce facem? Vindem casa, vindem mașina. Dar de ce trebuie să te gândești atât de departe? Hai să fim serioși. Ai ajuns unde ai ajuns. Păi dar tu te gândești departe. Eu deci m-am acum mă gândit gândesc- mai pe perioadă scurtă. Tu te gândești departe, nu? Te gândești departe? Ai venit, deja de când ai venit, n-ai făcut altceva decât să-mi aduci reproșuri. Da, păi normal, ți-ți convine. Cum să nu-ți aduc reproșuri? Păi Tu asta stai înseamnă că acasă. și tu te gândești departe. Păi mă gândesc, domnule, pentru că eu sunt cea care stă singură în fiecare seară. Eu stau singură, înțelegi? Și când am nevoie de cineva, nu ești acolo lângă mine. Tu ce faci? Stai în pat cu nevastă ta, probabil cine știe cât de bine te simți și cu ea și ne folosești pe amândouă și după aceea te gândești să vii la proasta de mine, nu? Mie nu convine situația asta. Deci în loc să vii și să vii mai tandră, mai iubărat, ai
ai venit. Păi da, dar nu prea am motive, Consumare. știi, asta e chestia. Ok, nu mai vreau să mai discutăm despre chestia asta, pentru că mie chiar mi-a fost dor de tine weekendul ăsta, da? Și mie m-a Și fost de asta dor de mi-a tine. sărit așa, pentru că m-am săturat, sincer. Uite, în seara asta îți promit, da? Că o să trec pe la tine. Îți promit. Oh, da. Cred că Deci nici îți măcar promit. nu mai știu pe unde stau, adică de când ai mai venit. Nu. Deci îți promit că în seara asta o să trec pe la tine și eu cred că totuși eu mă țin de promisiuni. Da? Bine, gata. Hai că mai să ne certăm. Ok. Spre deosebire de Laura, amanta lui Mircea, Delia are o altă tactică de a obține ce-și dorește de la iubitul ei. Femeia asta o să facă în așa fel încât să-mi apară toate ridurile pe față și să-mi încăruțească părul, m-am săturat. Vezi fi mai calm, mai liniștită, Sunt mai tratează calmă, totul sunt mai calmă, o să fiu indiferent. și mai calmă după ce mă duc un pic la salon, știi, acolo unde mi-am făcut Asta te eu. calmează pe tine? Da, asta mă calmează cel mai bine și să știi, uite, chiar mă duc la salon, stau o jumătate de oră și, bine, poate o oră și după aia mă întorc și facem ce vrei tu, bine? Facem ce vreau eu? Adică luăm de la capăt. Da, Da? da, doar trebuie să-mi Cât dai stai banii. Păi ți-am zis o oră jumate maxim. Păi ai zis de la jumătate de oră, ai ajuns la o oră jumate. Păi nu știi că durează la salon, gata. Deci doar mă duc și stau puțin. Hai mă, te rog, nu fi așa, gata. Doar stau puțin, ți-am zis să-mi fac un masaj să mă relaxez și gata, bine? Pentru ce? Pentru mine? Da, pentru tine. Pentru mine? Când vrei? Păi, nu știu, 10 milioane, așa? Pentru o oră 10 milioane? Ei, o oră jumate, că s-ar putea Păi să-mi ce mă, trebuiască oră, și ce mă, oră? manicură sau altceva. Hai mă, nu mai fi așa rău, că doar pentru tine fac toate lucrurile astea, bine? Da? Pentru Da, mine? da. Hai că ți-i dau. Mua! Gata, deci mă duc, stau o jumătate de oră și... Fugi. Bine? Hai, De unde iau du-te și- cardul? De jos. Bine, hai, te pup. Mua! Mersi. Te aștept înapoi. Păi da, bineînțeles. Bine. Tot aici sunt. Maria și Andrei împlinesc astăzi 3 ani de când sunt împreună și pentru prima dată Andrei întârzie la întâlnire. Pentru tine? Oh, da, foarte frumos. L-ai făcut greu? Te-ai chinuit? Ceva timp mi-a luat. Da? Stai liniștit că mi-a luat ceva timp. De ce asta aici? Asta e o biserică sau... E Explică-mi, moschee. ghidează-mă acum. o moschee Aha. turcească. O moschee, am înțeles. Da, foarte frumos. Cred că și eu trebuie să-ți dau cadoul meu, nu? Nu știu. Nu știi. Da, știi că m-am gândit... Uite, o să-l pun aici, să fie lângă. M-am gândit foarte mult ce să-ți iau și știu că îți plac multe lucruri și n-am știut exact ce să aleg, așa că ca și ultimă variantă poți să închizi ochii o secundă. Sper să-ți placă, sper să fie ok. Haide că mă sperii. Așa? Gata? Gata, deschide. Carte? Da. Crime polițiste? Da, uite, scrie reclama ucigașă. Dar știi foarte bine că pe mine nu mă acaparează astfel de cărți. Nu-ți plac cărțile polițiste? Nu, și știai acest lucru, dar dacă e, o să o citesc pentru tine, că e cadou de la tine. Da. Eu m-am uitat la cadoul tău, deschide-l și tu pe al meu. Acum am repetat de vreo 2-3 ori asta acasă și sper să-mi iasă așa cum am vrut. Da, mai întâi să iau ăsta. Te iubesc foarte mult. Sunt fericit lângă tine. Și mi-aș dori foarte mult să fii soția mea. Și Radu a pregătit un cadou. Un cadou special dedicat bunicului, numai bun pentru inima lui convalescentă. Bună seara, bunicule! Bună, Răducule, ce faci, cumpule? Uite, am venit să mă revanșez față de tine, că am făcut o greșeală azi. N-a fost din cauza mea, s-a întâmplat să mă trezească mama cam târziu, că am vrut să vin și eu să te iau de la spital. Și cad în genunchi în fața ta și ți-am făcut o surpriză, bunicule. Frumoasă surpriză. Da? Care din specială. ele? Amândouă? Ambele și amândouă. Hai că fac un efort de la mine și ți le las pe amândouă. Și am și eu nevoie un pic de mașina ta, să mă duc cu Delia. Mă întorc repede, nu stau mult. Până rezolvi tu cu fetele, eu sunt înapoi, să știi. Și tu ce crezi, că eu am să stau să mă cer cu tine acum? Are vreun sens să pierdem timpul degeaba? Categoric. Time is money. Categoric, bunicule. Ia le profită. Liber, frate. Pa, bunicule. Auf Wiedersehen.
Ia să vedem, frumoaselor, să facem noi cunoștință. Mai, ce e? Oh, Doamne, ce mi-ai trimis? De fapt, Radu este Dumnezeu acum, nu? Ia să vedem. Cum vă cheamă pe voi? Eu sunt Mary. Tu eși Mary. Eu sunt Beatrice. Metrin, oh. Și cu ce ne ocupăm noi? Eu sunt redactor șef la o revistă. O revistă de... De modă. De modă? Da. Da. Și Nata? Eu sunt... Ce ești? Jurnalistă. Jurnalistă. Mi-mi plac foarte mult bărbații ghizonați. Aveți un farmec aparte. Da, ești talentat. Și dantura o aveți superb. Da. Este un detaliu foarte important la Serios? orice persoană, La mai ales la un contează bărbat. chestia asta, da? Normal. V-am spus, aveți un farmec aparte. Mersi. Da. La vârsta mea îmi place foarte mult să fiu dorit de fetele tinere. Ele sunt cele care mă fac să mă simt ca atunci când eram tânăr. Uite ce facem. În seara asta propun un program deosebit. Ce program? Spuneți. Facem un jacuzzi. Wow, sună tentant. Tentant? Sigur că da. Cu muzică, vă rog. Cu muzică? Sigur că da. Andrei încă așteaptă un răspuns de la Maria. Să sperăm că va fi cel dorit. Nu știu, îți place? Zici ceva că mă simt penibilă. Mă simt aiurea. Da. N-am cuvinte. Deci nu mai am cuvinte. Deci zici da? Zi-mi, vrei să fii soția mea? Da. Vorbești serios? Da? Doamne, știi cât de fericit sunt. Hai să vorbim, hai să facem planuri. Hai să vedem când eu vreau cât mai repede. Deci... Cât mai repede, când? Păi nu, hai. Deci asta era agitația. Da, asta era. Crede-mă că am plecat de acasă, nu știam ce să fac, nu știam cum să spun. Da, asta ai întârziat. Da, de asta am întârziat, că am stat să caut carte, să... În fine, haide. Deci nu vreau să rup pe momentul ăsta, acum zic când. Ok, trebuie să ne gândim pregătirile. Așa. Să zicem într-o lună, o lună jumătate. O lună jumate. Da. Poți să vii să te iau în brațe? Normal. Da, sigur? Da, normal, sigur. Sunt fericită. Și eu sunt fericită. Și eu te iubesc enorm. Eugen își reia vechile obiceiuri mai devreme decât se aștepta Valeria. După opinia lui, fetele frumoase sunt recomandate în profilaxia tuturor afecțiunilor. Ce-am vorbit mai devreme, tata? Am vorbit lucruri despre programul nostru, să lăsăm unii de la alții și se pare că dumneata ești prima care nu ești dispusă să lași de la dumneata. Păi eu acum credeam că tu ești în pat și te odihnești. Am venit să închid biroul. Și tu ce faci? Am fost în pat, m-am odihnit și am primit o vizită. Cu ce te deranjează de la cele două domnișoare. Exact. Ce am discutat mai devreme? Ai spus că termin cu fetele? Termin, dar știți ce se întâmplă? A venit Radu. Și Radu sunt prietenele lui, sunt niște drăgălașe și a spus că pe post de calmare, să mă liniștească puțin. Știi, eu am avut de suferit și din punctul ăsta de vedere o obișnuință. Deci așa de frumos? Trebuie un pic rezolvată, nu? Într-un fel sau altul. Fetele sunt de seama nepoților tăi. Draga mea, fetele sau chiar venit... mai mici, cred că, dacă mă uit bine la Valeria, ele. Fetele nu au venit nici să se mărite cu mine, nici să se logodească. Dar fetele astea au părinți? Fetelor, aveți părinți? Lor. E problema lor? Și nu știu dacă tu trebuie să fii cea care le anchetezi. Eu cred că da. Sunt în măsură, Fetelor, tata. doriți să vă lăsați anchetate? Normal nu. Cam tu pe este, normal că sunt fete de stradă. Am venit să-l facem pe domnul. Ele sunt plătite. Auzi că a fost bolnav. Și crezi că o să faci bine așa? Da, cu siguranță. Cu siguranță o să facem foarte bine. Stați liniștit. Spus ce boală a avut? Și să știi că mă simt bine. Nu e nicio problemă. Nu simt nicio durere. Mă simt cu adevărat bărbat. Da, chiar mă super. Deci pe cuvântul meu chiar mă super de data asta. Ce propui? Propun să te duci în pat, în dormitor, da? Dacă vrei să te relaxezi, te duceai în parc, te plimbai, făceai o plimbare cu mine, da? De acord. Fetelor, mergem în pat, în dormitor. Nu cu ele! Singur, tata. Fetele se duc acasă sau nu știu, de unde au venit. Ele sunt un cadou pe care eu l-am primit, un cadou, nu se refuză. Să vezi ce-i fac eu lui Radu, ăsta nu-i cadou, da? Și nepotul este un băiat amabil, un băiat drăguț. Tata. Eu sunt un om suferind pentru că sunt un om singur, un bărbat singur. Ce vrei tu să facă un bărbat singur? Tata. Să mă agăți pe una, să-i cumpăr un apartament, să rămân singur cu ea? Să te agăți de o doamnă eventual, dacă vrei, da. O doamnă de vârsta ta, nu de două dar o doamnă de vârsta pițipoance. mea ce poate să mă ofere mie? Tata. Nu e bine. Lasă-mă.
Deja îmi face rău, crede-mă sincer. De ce, tata, să fac eu rău? Ele ți-au făcut. Vedeți, fetelor, ce ați făcut? Nu ele au făcut. Vedeți, fetelor, ce ați Voastre făcut? Nu noi am făcut foarte bine. Vă rog frumos să ieșiți imediat afară, da? Deci dispăreți de aici. Valeria, uite ce este. Ești fata mea, te respect. Dar în acest moment te rog frumos să părăsești acest birou. Este programul meu, este seara mea, este cadoul pe care mi l-am permis. Tata, nu vreau să te enervezi. Ba, m-ai enervat destul și s-ar putea ca tu să fii cea care să-mi facă rău. Bine, tata, sunt de acord cu tine, am să plec, da? Dar dacă se întâmplă ceva cu tine, te rog frumos să nu mă cauți. Dacă da? se întâmplă ceva cu mine, mor și mă îngropi. Departe de familie, Mircea își petrece seara în compania Laurei. Sunt împreună de 7 ani, iar Laura încă mai speră ca Mircea să-și părăsească soția pentru ea. Tu știi foarte bine că tu ești oaza mea de liniște. Eu vin aici ca să pot să mă liniștesc. Da, mă, te liniștești, adică mă folosești ca să te consolezi. Mie nu-mi place chestia asta, vreau să simt afecțiune din partea ta, înțelegi? Și nu-ți ofer afecțiune, nu se poate. Afecțiune cum? Adică stai puțin să înțeleg și eu vii o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână la mine și asta înseamnă afecțiune pentru tine? Ia dă mâna mea, te rog. Păi? Așa cum mă țin de promisiune. Oh, ce frumos! Îți place? Mersi, da. Mă bucur că îți place, pentru tine am luat-o. Super, mersi mult. Trebuie să le rezolv, dar nu vreau să te bag la cap, înțelegi? Dar vreau și eu ceva mai mult. Așa este, o să-ți ofer mai mult. Dar eu vreau să stai mai puțin cu ea. Las-o, are copii, are casă, are tot ce trebuie, nu are nevoie de tine. Nu are nevoie de mine, este adevărat, dar la un moment dat s-ar putea să avem nevoie de banii ăia. Și ce facem? Da, dar tu vezi că deja m-am săturat să am bani, să nu te am pe tine. Prefer să nu am banii ăștia și să te am pe tine. Dar dragostea trece prin stomac. Da, tine. Tu știi că doar pe tine te iubesc. Tu și eu te iubesc, înțelegi, te iubești, de asta fac tot ce pot. Deci eu cu Valeria nu mai am nimic pentru ea. Eu pe tine te iubesc și cu tine vreau să rămân și să-mi petrec restul zilelor. Te rog, hai să nu ne mai certăm. Asta e tot ce-mi doresc eu, pentru că nu poți trăiesc fără, înțelegi, nu poți trăiesc fără tine. Știu și tocmai de aia. Deci o să facem, dar nu este momentul acum. Lasă-mi, te rog, puțin și după aceea vom fi împreună. Ok, o să mai aștept, pot să fac asta pentru tine. Te rog. Dar nu mă dezamăgi, te rog. Nu o să te dezamăgesc. Ok? După o altă încercare nereușită de a-l convinge pe Eugen să renunțe la micile lui distracții, Valeria ajunge la Radu capul răutăților și de data asta. Ce-ai făcut, bunicu? Ce-s cu panaramele la două? Care alea două? La mine. Ce te-am... Nu-s bune? Sunt bune pentru tine. Puiule, Mâine, poimine le vedem dracu și tactul și ce-mi faci? Cum adică, păi? Și ce vrei și pentru tata? Doamne ferește. Păi și atunci, atâta pentru trebuie bunicul că... merge, lasă că mai... Te-ai luat de mine că n-am venit să-l iau, uite că i-am făcut o surpriză mai plăcută decât voi. Radu, ești chiar nesimțit, chiar ție nu ți este rușine. Bunicul are o vârstă, bunicul a venit de la spital, așa îl întâmpini tu. L-ai prins cu ele? Da, bineînțeles că l-am prins cu ele. Păi ce, le ținea pe genunchi. Și el cum e? Era fericit? Și dacă îmi face un infart, nu un preinfart, ce fac eu acum? Ia spune. Mare fericit, ce vrei Mare mai fericit. mult, Doamne iubire. Te bucur. Era fericit? Zâmbea? Râdea? Tu ai vreun interes. Era bine? Ce interes am? Știi ce interes? Ai luat mașina bunicului păi și vrei să te dai bine pe lângă el, da? Cumva vrei să-ți cumpere altă mașină, nu ți ajunge? Mi-am luat revanșa că n-am putut să merg cu el, de bine? Că n-am putut să merg și eu cu voi să-l iau. Și asta a fost revanșa ta, da? Mamă, ori vă luați de mine că dorm prea mult, ori că mă lăsați în pace să-mi văd de treaba mea. Radu, dar poți să faci și tu lucruri bune? Păi eu, uite, n-am făcut un lucru bun, nu care sunt? Care sunt? Fericit pe bunicul. Ce interes ai? Ce vrei tu să câștigi de la bunicul? O să-mi deschid un club de noapte cu el. Vrei un club de noapte acum? Da, o să-mi dea bani, îmi deschid un club de noapte și așa, foarte bine. L-ai prostit cumva pe bunicul? L-ai prostit? E o afacere, cu fetele nu astea? prostesc, e o afacere. Astea sunt afaceri. Fetele le-am adus ca să-mi cer scuze față de el că n-am putut să fiu prezent când a plecat de la spital. Mi-a adus mie 2 străine în casă, da? Care habar n-am cine sunt, care ar putea să-mi fure ceva din casă la momentul ăsta, da? Să plece cu lucruri, da, garantez. Îi sucezi mințile lui tactul mare, da? Așa, și ce facem pe urmă? Pentru asta l-am adus. Lasă că ele vin, de pleacă, ce? vin altele, pleacă și alea. Și tu ce vrei, ca banii așa să se ducă puțin la fetele astea, da? Mamă, gata. Gata ce? Gata, lasă-mă, avem atâtea discuții pe nimic. Deci ești irresponsabil, da? Deci nu am nicio bază în tine. Eu am crezut că firma mai departe o duceți voi, da? Tu și Andrei. Eu cu tine nu mai am ce să discut, da? Clar. Deși orele sunt înaintate, Alexandra, fetița Laurei, nu doarme. Mircea e o persoană importantă pentru ea. Ce faci, tati? Ce face fata mea? Ce mă, ce mi-ai făcut tu azi? Am colorat. Ai colorat? De-aia spune tu, ai fost cu minte? Da. Ai ascultat-o pe mami? Da. Bravo! Mi-a fost dor de tine, tati.
Ți-a fost dor de mine? Și lui tati a fost dor de tine. Foarte dor i-a fost de tine, lui tati. Și o să vină tati mai des la tine și tu să-ți faci o listă cu ce vrei și merge tati cu tine și cu mami și mergem la cumpărături, da? Da. Bravo! Asta care cu patița multe cadouri, ia mama tot ce vrea, nu? Da. Ia vină și la mine. Ce făceai tu acolo în cameră singurică? Ce-i supărată cumva pe tati? Sunt un pic supărată pe tine. De ce? Sunt supărată că n-ai mai venit să mă vezi. De stai supărată, uite, tati o să vină. O să vină să te vadă, da? O să vină mai des la tine, da? Și să ne jucăm amândoi, da? Promiți? Îți promit, tati. Ție îți promit orice. Tu ești fetița lui tati, da? Da. Și îți promit absolut orice, da? Da. După cum v-ați dat seama, Alexandra este fetița Laurei și a lui Mircea, de care nimeni nu știe. Acum să ne întoarcem la Andrei și Maria, care trec la următorul pas spre împlinirea visului lor. Doamnă, o iubesc foarte mult pe fata dumneavoastră, o respect enorm și vreau să vă spun că îmi doresc să fie soția mea. De fapt, deja am cerut-o de soție și... Întotdeauna m-am gândit la tine ca la viitorul meu ginere și chiar am sperat să vină clipa asta în care tu o vei cere pe Maria. Mă bucur mult pentru tine. Andrei este un băiat bun, este un băiat minunat, este un băiat cu minte. Și aș vrea să te rog. Da, doamnă, spuneți. Tu știi foarte bine că eu am crescut-o singură pe Maria și Da. am vrut să aibă o viață liniștită și să aibă tot ce își dorește atât cât am putut să-i ofer. Să nu o dezamăgești niciodată și să ai grijă de ea, să fii tot timpul lângă ea. Da, doamnă, vă promit că o să o respect așa cum merită și cum ați spus de mine, că sunt un băiat așa cum ați spus, și dumneavoastră aveți o fată fenomenală, ați educat-o foarte bine, e foarte respectuoasă și să știți că și toată familia mea mă apreciază foarte mult. Drept urmare, cred că ar fi cazul cumva să facem într-o zi să îmi cunoaște și mie familia. Da. Gata, nu mai plânge, da? Gata. Bine, gata, nu mai plâng. Sunt lacrimi de fericire, fiica mea. Sunt lacrimi de fericire și mă bucur mult pentru Știi că nu-mi place să te văd. Da, nu, am plâns de bucurie, n-am plâns de supărare. Nu sunt supărată. Eugen e singurul în măsură să hotărască ce-i mai bine pentru el, așa că își prescrie propriul tratament înainte de culcare. Au venit fetele? Cum ne simțim? Foarte bine. Te așteptam. Nu spune. Apă multă, săpun din belșug și esențe de plante. Remediile naturiste întăresc inima la orice vârstă. Să vă mai pupe pe toți. Doamne, Doamne. Târziu, Mircea ajunge acasă unde Valeria, soția lui, îl așteaptă cu ceasul în mână. Unde umbli, mă, la ora asta, mă? De unde vii, mă? Știi cât este ceasul? Firai tu să fii. Cât este ceasul? Este 10:30. Ce este atitudinea asta a ta? Și de unde vii la ora asta? De la birou, de unde vrei să Dar ce-am vorbit vii? mai devreme cu tine? La ora 12, înainte să pleci. Ce mi-ai promis? Tu crezi că dacă eu vin la ora 12 acasă, cine se ocupă de tot business-ul? Tu știi că eu am fost la spital Deci, ca să-l lasă aduc pe vrăjeala, te rog de Eugen? frumos, spune-mi de unde vii, da? Bineînțeles că vin de la birou. Dar Te-am sunat astăzi, da? Te-am sunat, pentru că s-au întâmplat anumite chestii în casa Am fost în asta. niște discuții. Ce discuții? Bun, Discuții și nu puteai, de afaceri. Bun, nu puteai să mă sun după, să-mi spui? Nu am apucat. Dar dăm și mie ceva, trebuie să mă simt și eu mai comod. Nu-ți dau absolut nimic, du-te și ia-ți-le sau du-te și ia să-ți aducă unde ai fost până acum, te rog frumos. Eu N-am fost la înțeles muncă. Nu ai fost la nicio muncă. Și apropo, tu știi ce s-a întâmplat astăzi în casă? Ce s-a întâmplat? Păi hai să-ți spun. Radu Da? i-a adus bunicului 2 pițiponci. Bunicul a dat în mintea copilului, frate. Ce? L-am prins cu alea în birou, mângâieturi, pupături. M-am enervat. Este perfect. Cred că le-a dus în jacuzzi pentru că am auzit acolo bălăceală, ceva, mi-a fost rușine, mi-a fost peste, poate să intru peste el, îți dai seama. E perfect. De ce e perfect? Deci îți dai seama ce face Radu. Nu, Eugen este perfect. Este un om întreg.
Este foarte bine. Bun, dar Radu, accept să vină cu bagabantele în casă? Păi mâine înseamnă că îți va aduce și ție bagabante, dacă ești de acord cu el, da? Culegi ceea ce ai semănat. Nu-mi spune mie cum se comportă Radu. Este problema ta? Tu l-ai educat și în momentul de față să reeduci. Și tu unde ai fost când eu l-am educat pe Radu? Unde? În business-urile pentru a aduce tu ceea ce, banii care s-au adus în casă. Uiți că toți banii, tot luxul din casa asta este datorită tatălui meu. Uiți că am moștenit niște bani, da? Uiți că eu vă întrețin pe voi până la urmă și datorită mie voi sunteți așa cum sunteți. Datorită mie ai firmă, da, taci, acum când vorbesc eu te rog frumos, lasă-mă. Nu când vrei tu. De ce? Pentru că banii ai avut odată, iar în momentul de față, acei bani vin din afacerile care sunt făcute în momentul de față. Nu e adevărat, nu e adevărat, dar spun adevărul, datorită mie, e luxul de aici, datorită mie trăiți așa cum trăiți, dar dacă nu eram eu să mă căsătoresc cu tine, ce făceai? Cine erai tu? Până la urmă, în coate goale, cine erai? Nu, tot un om de afaceri aș fi fost. În niciun caz n-aș fi stat ca să plimb mașinile la alții. Vezi-ți de treabă. Nu cred. Ți se pare, fabulezi. Nu poți să ieși cu mine la un restaurant, nu putem să ieșim la un teatru, nu putem să ne ducem la un cinematograf. După cum vezi, vin foarte târziu acasă pentru că am un business. Un om de afaceri nu poate să vină la ora 12 acasă să mănânce, să culce. Bun. Nu poate. O să mă ocup și eu de acest business. De azi înainte ți-am zis și îți promit, ți-am mai spus și la prânz, că de mâine, poimine să se pună puțin tata pe picioare, pentru că eu oricum nu accept ce s-a întâmplat astăzi și mi-e frică că în lipsa mea vine alte panorame, aduce alte femei, cine știe ce se poate întâmpla, îți promit că după ce câteva zile voi sta cu el și văd cum se comportă, voi fi la birou. Chiar și în cele mai fericite ocazii apar uneori clipe de tristețe, iar sfaturile unei mame merită să fie ascultate. Am niște emoții de numai. Te văd așa de fericită și aș vrea să nu te văd niciodată supărată și sper să fie alegerea vieții tale. Nu am de ce, știi foarte bine cum se comportă cu mine. Știi părerea mea că... Și mă ține, uite așa și nu îmi spune nici de te mai încolo, nu mă deranjează cu nimica. Știi părerea mea, da? Să ai mare grijă la alegerile pe care le faci. Pentru că așa am fost și eu foarte fericită în momentul în care eram cu taică-tu. Toate au fost bune și frumoase. Apropo de... Și m-a lăsat singură. Tata. Nici măcar nu te născusei tu. Apropo de tata. Știi foarte bine. Am și o dorință. Aș vrea să vină la nunta mea pentru că e un moment foarte fericit pentru mine și vreau și eu să-l cunosc. Maria, mi-era frică de momentul ăsta. Să știi că de când erai mică, în nopțile mele de nedormit și de neodihnă, mă gândeam că va veni momentul în care tu îmi vei cere acest lucru. Faptul că m-a părăsit în momentul în care aveam cea mai multă nevoie și am avut foarte multă încredere în el și am crezut că vom fi fericiți și te vom crește împreună. Și el a dispărut și a plecat și m-a lăsat singură cu tine, nici măcar nu te-a văzut. Știu, ăsta a fost cel mai groaznic lucru. Nici măcar nu te-a văzut, nu te-a ținut în brațe, nu știe, habar nu are. Da? Este nedrept acum ca el să se bucure, dar nu pot să-ți interzic acest lucru, e clar, deci n-am cum. Da, dar înțelege că e un lucru foarte important pentru mine, măcar când îmi fac nunta să fie și el lângă mine. Știi care este problema? Nu prea mai știu de unde să-l iau. Este în țară, nu este în țară, nu știu absolut nimic. Îmi promis că o să încerc. Îți promit că voi încerca să fac asta pentru că știi foarte mult că te iubesc și țin foarte mult la tine și vreau să fii fericită. Și dacă este lucru pe care ți-l dorești cel mai mult, voi face tot posibil să ți-l aduc pe tatăl tău, să fie alături de tine, să se bucure alături de tine. Mie va fi foarte greu, dar nu contează. Bine, hai să numai că deja ne-am întristat prea tare, nu-mi place. Nu e nimic, au existat și momente bune și momente rele. Oricum sunt fericită. Mergem înainte. Asta e lucru care mă face să zâmbesc și nici în primul rând mă bucur că am o mamă ca tine și ești lângă mine tot timpul. Asta e cel mai important. Și ai ținut locul și de tată și de mamă și de absolut tot. Te rog să ai multă grijă, multă grijă. Pentru că eu știu ce înseamnă bărbații care îți promit, îți arată. Așa, tu nu știi cum a fost tatăl tău. Și el a fost la fel de îndrăgostit și mă iubea și eram soarele lui. Dar dacă te iubea, nu pleca de lângă tine. Că... Vezi, așa am crezut și eu. Nu poți să fii sigură pe iubirea unui bărbat niciodată. Nu știu, familia lui m-a primit super bine. Problema e
mama, că așa sunt mamele de băieți, dar bunicul și cu tatălui, mă răsfață, nu știu cum, nu, m-au primit cu brațe deschise, mamica e mai așa. La ce copil am crescut, nici n-avea cum să nu te iubească cineva. La cât ești tu de fată bună și de fată bine crescută, eu știu ce am crescut, mamă. Da, îmi dau seama. Și apropo și de bunicul, el a stat 2 săptămâni în spital că a făcut un preinfarct. Sărăcuțul. Da, a venit acasă, a venit și am fost fericită, e bine, mai ales când ne-a văzut pe mine și pe Andrei, a fost în al 9-lea cer. Deci a fost cel mai fericit. Mă bucur că familia lui te-a acceptat. Și el o să aibă nevoie de o recuperare. Și mă gândeam să o recomandăm pe Anda. Ce crezi? Nu știu, așa mă gândeam. Știi foarte bine că Anda a stat lângă tine și te-a ajutat foarte mult. De asta mă gândeam că e mai așa atentă la detalii, atentă la tot. Da, cred că e ok. Anda se pricepe, își face treaba bine. Da, nu, trebuie să fie lângă bunicul și să-l facă bine. Vreau la nuntă să danseze. Deci vreau să venim la Hai să vorbim de lucruri mai vesele. Da. Îmi pare rău pentru bunicul. Sigur. Radu e plecat la curse, iar Delia, singură în camera iubitului ei, primește un telefon care atrage atenția. Alo? Bună, iubitul meu, ce faci? Mi-e tare dor de tine, să știi. Ce anume? Ești ok? Ești bine? Și mie mi-e foarte dor de tine. Abia aștept să ne vedem. Abia aștept. Nu știu, dar abia aștept să ne vedem. E tare greu să stau așa în fiecare zi fără tine, să aștept să ne vedem. Abia aștept să te văd, să știi. Da, te iubesc mult, mult de tot, iubirea mea. Te pup, te iubesc. Pa! Mircea! Mircea! Mircea, dar deschide o dată ușa asta! Tu vrei doar să te culci cu mine? Și tu vrei doar să-mi cer bani? Femeia atât de frumoasă ca dumneata, ar putea un om de vârsta mea să fie pensionat. Farmecul nu este numai al meu, ci și al dumneavoastră, din câte văd eu. Vreau să stăm și noi mai mult împreună, ca să nu mai încep tu să dai telefoane, să vină cine știe cine, vreo fată frumoasă, așa, știi, astea. Dar Stai, am auzit ceva. Am auzit ceva. Parcă Nu. ceva ești de la birou.